Am referit doamnelor, domnișoarelor și domnilor, suntem în transmisiune directă, așadar în piața primăriei municipiului Pitești, ediție specială la prima oră cu ocazia Zilei Internaționale a Copilului. Alături de noi, doamna Valeria Coman, președintele Asociației de Tineret Vatra și copiii minunați care au participat la un concurs inedit Miss Little World Argeș sâmbătă trecută, iar acum avem o domnișoară frumoasă. Bună dimineața, Isabel! Bună dimineața! Ce faci tu? Cum a fost la concurs? A fost foarte frumos, m-am distrat și am sperat foarte mult să câștig. Așa, și îți plac porumbeii? Mă, îți plac porumbeii? Da. N-ai vrea tu să-i luăm un porumbei? Ce îmi plăcea să fac când eram mică, pot? Ha, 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 ha. Iubeam să fac asta când eram mică. Alexa iubea și cred că și Michi, îți plac porumbeii, nu? Da. Bun, o să te rog să mergi acolo să dansezi. Am înțeles că tu o să ne dansezi dimineața asta, da? Da. Printre Isabel porumbei. Isabela Ilie, care a dansat foarte frumos și câștigătoarea. Ce faceți la mulți ani, copii? Bună dimineața! Bună dimineața, copii, la mulți ani! Hai să dansăm cu Isabela, dansăm, doamnelor și domnilor, printre porumbei. La proba de talent a dansat foarte frumos. Bravo, a tocat, bravo, a dansat. Bravo. Isabel, vino concurs, a dansat. Să nu-ți coronița de acolo. Măi, coronița. Da. Că ți-o fură porumbei, nu de alta. Ea ne va reprezenta și în septembrie la București. Bravo, da? Bravo, Isabel. Să ai același succes, da. Și cine știe, în străinătate mai... să reprezint România, da. Mai surioare, frățiori, ceva? Da, am un frățior mic de 2 ani care îl cheamă Matei. Da? E rude cu mine cumva? Unde stai? Unde stai? În Pitești? Da. Poftim, poftim. Sebi. Ne-a plăcut de tine, mulțumim mult de tot. Mulțumesc. Iar
Acum înțeleg, doamna Valeria, avem o paradă, nu? Da, da, ne pune, da, avem o prezentare de modă. Încercăm să facem o mică prezentare. Hai să vedem, da, prezentarea să asta ne schimbe modă și muzica pe Indila. Prezentarea de modă. Ok, DJ Sorin, DJ Grafic ne va schimba puțin fundalul sonor pentru că avem parte de o paradă a modei acum și imediat o să vedem aceste minunate fetițe prezentându-ne parada modei într-o altă variantă, nu, doamna Maria? Da, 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 da. Să ne schimbe melodia imediat. Hai să vedem, fetelor. Ștefani. Da. Frumos, încetişor. Mult, mult, mult. Miruna, mult în față. Hai. Ar trebui și noi să prezentăm. Da, bravo! Bravo, așa, așa, bravo, fetelor. Bravo! Mini, Alexa, prezentare și voi de modă. Și toate, și toate. Și toate. Doamna Valeria, da, de ce? Hai să... De ce s-ai, de ce te-ai supărat tu? De ce ești supărat? Era îmbrăcată, s-a schimbat, dar era îmbrăcată, s-a schimbat, da? Și acum e foarte frumoasă, așa a fost la concurs. Și mai bine. Da, că așa a fost la concurs, da. Bravo, bravo, felicitări! Îi mulțumim frumos doamnei Valeria Coma, mulțumim frumos pentru toate aceste lucruri. Și noi vă lucruri mulțumim că ați dat posibilitatea acestor copii minunați să-i vadă. Mulțumesc părinților care sunt alături de mine și sperăm în continuare să avem foarte mulți copii și părinți disponibili să se ocupe de acești copii minunați. Felicitări pentru tot ceea ce faceți pentru copiii din Pitești și nu numai. Așteptăm festivalul culorile toamnei, să vină botezat aici. Cu mare drag, cu mare drag și până atunci... că deja au început pregătirile, da, nu? Da, bineînțeles, este internațional. Deja eu am fost și la Roma Feșenul, în Franța, am adus, aducem din noi alt designer. Și poate cine știe, îl transmitem în direct. Ați fost cu o domnișoară foarte frumoasă. Da, am fost, da, am fost la Paris, ultima dată cu Andreea Sima, un manechin, am filmat. Am un shooting acolo, da, nu? Da, da, pentru Adele Iru Vasilache, care va veni și la Pitești. Mulțumim frumos pentru prezența în emisiune, mulțumim copilașilor, la mulți ani. Și la mulți ani, distracție plăcută astăzi. Bă, și să nu mai stai supărat, tot mod de loc, da? Că te bat. Așa. Te bat așa cu un pupic. Da. Vă pupăm, copilași, vă mulțumim. La revedere, mulțumim frumos, doamna Valeria. Bun, iar acum le cântă Michi. Dorul de copilărie. Dorul de copilărie și DJ Grafic la butoane. Mulțumim frumos, DJ Grafic in the mix. Iar acum Michi ne cântă și nouă măcar soarele de dimineață. Ostrofă, uite, da, că să avem 25 soare de grade. Hai, 2, 3 și... E în lume un dor mare
cel por și nu te doare. Și îl porți cu bucurie, dorul de copilărie. Toți am fost copii odată, lângă mamă, lângă tată. Nu-i om să nu-și amintească de căsuța părintească. Dar așa-i viața lăsată, să fii copil doar odată. Și cei 7 ani de acasă, să-i porți în suflet o viață. Bravo, Miki! Bravo, și acum o bai în piscină, fetelor, haideți cu toți aici! Hai sus, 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 sus! Hai! Care face primul baie? Sărim, sărim în spate? Sărim în piscină, da? În fântână! La 1, 2, 3? La 1, 2, 3, nu. La 1, 2, 3. Miki, dacă tot am venit aici și ne închipuim că suntem la mare, da? La mare, la soare. La mare, la soare. Soarele de dimineață. Stai că e o furnică. A fugit. Uite, fetele fac poze. Copiii au venit și fac poze. Miki, ia fugi lângă ea. Fugi lângă ea, Miki. Hai să facem o poză acolo. Haideți să facem și noi. Cine vrea să facă fotografii sau selfie-uri, noi suntem aici pregătiți. Și tu o poză cu ele, Miki. Alex, am înțeles că ai foarte mulți copilași. Da, am gașca veselă acolo. Ai gașca tu veselă. Îi chemăm pe toți copilașii imediat. Hai să vedem ce face acolo, Miki. Și câți anișori aveți? 11, 17. Mulți înainte, sunteți copilași. La mulți ani. Mulțumim frumos, Miki, vino aici. Spuneam că Alexa ne-a pregătit o surpriză în dimineața asta. Alexa se ocupă de un club care se numește Fii Artist. Așa, gașca de la Fii Artist. Hai la mine! Haideți, hai Mara, copii. Hai Natalia, Oti, Melissa, Ștefan, Adelina. V-am făcut și prezentările. Hai, gașca hai, de la Fii Artist. Ei sunt ai tăi, nu? Da, sunt ale mele plus 1. Plus 1. Mă, dar numai fete, numai fetiță ai tu aici. Da. Ah, și un băiețel. Bună dimineața, copii, la mulți ani. Hai să vin eu așa între ei. Hai, 1, 2, 3 și... Bună dimineața! Dimineața. Mai tare, mă, n-ați mâncat azi? Stai să vedem dacă s-au trezit. V-ați trezit? Ci că s-au trezit. Hai să facem cunoștință, Alexa. Facem cunoștință, imediat. Ia spune tu acolo la cameră când te... Mă numesc Natalia. Și câte ani ai, Natalia? Aproape 7 ani. Ce-ți dorești? Mi-aș dori un ponei de pluș. Aici unul adevărat, nu? Nu. Ce arămân? Nu, Paul, super. Ia pe ce mai departe. Cum te numești? Pe mine mă cheamă Mara. Câți anișori ai, Mara? Am aproape 7. Voi două, haideți să le spunem și celor de acasă. Sunt foarte bune colege. Sunt și prietene și colege de bancă. Așa că voi închipuiți că nu pot sta una fără alta. Totuși, Mara, tu ce-ți dorești de 1 iunie? Eu îmi doresc o plușică. O plușică. Trecem aici la bărbatul din această dimineață al grupului. Bună, cum te numești? Mă numesc Ștefan. Câți ani ești, Ștefan? 11. Și tu ce-ți dorești astăzi de 1 iunie? Nimic special. Nimic? Hai băi, Ștefan, nici așa, o ciocolată, nimic. Poate ciocolată. Ceva dulce, am înțeles. Ia, trecem mai departe. Aolea, stai că deja încep să nu mă mai văd, să mă ridic pe vârfuri. Bună dimineața! Bună dimineața, numele meu este Otilia. Așa, și am 11 ani. Și tu ce-ți dorești astăzi? Hai că e tati acolo, spune. Ai voie azi? Nu știu, nimic. Spune nimic, nu. Eu știu ce-și dorește, o lasagna mare, mare de tot, nu? Da. Mănâncă foarte mult chiar dacă nu se vede. Vezi, e o norocoasă din punctul ăsta de vedere. Deci mai departe, bună dimineața. Bună dimineața, mă numesc Tahiria Adelina și am 11 ani. Și tu ce-ți dorești? Deci la asta chiar nu m-am gândit. Chiar nu m-am gândit. Nu știu nimic. Doamne, ce copii cu minte am. Nu-mi vine să cred. Bună dimineața, acum trebuie să fiu și mai înaltă. Mă numesc Melissa și am 14 ani. Și tu ce-ți dorești, Melissa, astăzi? O zi frumoasă, păi, soare. Avem o zi și a ieșit soarele și este foarte cald. Vreau să-mi petrec ziua cu prietenii și alături de familie. Și are cineva vreun plan astăzi? Pleacă undeva? Cineva pe undeva? Nu. Nu? Dar ce faceți voi astăzi? Hai, Melissa, spune, ce faci astăzi? Păi eu mâine vreau să plec. Ce te mâine? Da. Adelina, unde pleci? Nu știu. Eu nu cred că priză? Da, cred. Oti, pleci undeva? Nu știu, nu. Ați scăpat de școală, nu? Da.
Vezi, Miki, noi am lăsat-o acum pe Alexa, sunt copiii ei, dar din trupa artistic cunoaște mai bine. Așa că noi putem să facem o baie, să dacă pe Alexa. Vreți să-i întrebați ceva, vă rog, ca să nu știți că am venit cu întrebările de acasă. Mai unde e Natalia Ciobea, da? Nati. Natalia, vino aici, Nati. Eu nu am auzit, ai întrebat-o câți anișori are? Da, uite, ne mai spune o dată, mai spune. Am 7 ani. 7 ani. Și tu de când, de cât timp cânti? De foarte mult timp. Da, și în dimineața asta frumoasă de 1 iunie, cu mult soare, ce n-ai pregătit-o așa? Ăsta e norocul meu. Care? Că ai venit alături de noi în emisiune, în direct la Absolut TV? Nu, e un cântecel. Am înțeles, un cântecel. Te rog eu frumos acum, merge în față și cântă-ne și nouă, da? Hai! Și noi recunoaștem, da? Da. Natalia. Asta e norocul meu. Hai copii! E o minune, doar lucruri bune se întâmplă zi de zi. Dar mai mie, mi se întâmplă mie ale vieții ghidușii. Pe o stradă mică, o bătrânică d-o stătea și se uita cum a văzut o stradă trecut-o. Dar mi-a spus că nu-și dorea. Eu am intenții bune, tuturor copiilor. E ziua copiilor astăzi. Bine, Nati, mulțumim mult de tot. Alexa, ai foarte mulți copilași la tine aici. Doar o parte. Da, da, la tine în club. Data viitoare venim cu a doua parte și cu a treia parte. Te rog acum să ne prezinți. Am înțeles că avem un băiețel care o să ne cânte. Singurul da, băiețel. Bine aici, am nimerit-o bine. Ai nimerit bine, da? La ce fain ne cânti? Bine, hai. Du-ne până în Italia, nu? I like you.
try that some more. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you sing Vita Bella. Heart will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a guitar antenna. When the stars make you draw, just let pasta fa sol, that's amore. When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Scusa me, but you see back in old Napoli, that's amore. When the world seems to shine like you had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a gay tarantella. Down the street with a cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Scusa me, but you see, back in old Napoli, bine, mai Ștefan, mai Ștefan Ghinea, clubul Fii Artist. Alexa, unde ți-e microfonul la Ștefan? Avem acum o nouă solistă, vorba despre cine? Mara Pancu. Cine? Mara? Mara? Mara, măruța mea? Hai mă, măruță, fii acolo, față la mine. Mara Pancu, domnilor și domnilor, Fii Artist, 1 iunie, ziua internațională a copilului. Dacă părinții ar fi copii, ne va cânta Mara. Gata! Shigerap, shigerap. Ia uzi, shigerap, shigerap. Cine poate ști oare ce ai?
părinții ăștia, of! Of, Doamne, părinții ăștia, măi, fetiță, mă! Foarte frumos, Mara! Cum ar fi dacă, măcar astăzi, toți părinții ar fi copii? Ia să ne gândim. Cum să fie? Trebuia Marian să lăsăm... e părinte și tot un copil este. Trebuia să lăsăm provocarea asta chiar acum, să vină toți părinții aici în fața primăriei municipiului Pitești, să fim cu toți copii astăzi, nu de ziua internațională a copilului. Continuăm să ne distrăm, să ne simțim bine. Suntem în așteptarea spectacolului de la ora 10. Va începe aici în piața primăriei un super spectacol pregătit de Centrul Cultural Pitești. Iar apoi la ora prânzului 12, Lidia Buble. Vom transmite în direct așadar tot spectacolul. Suntem încă de la prima oră aici, ora 7, o ediție specială în fața fântânii arteziene aici din fața primăriei municipiului Pitești. Și vă anunțăm că sunt 26 de grade. Da, și acum o să cântăm cu... cu Adelina. Adelina, hai să te auzim și pe tine. DJ Graphic pregătește următoarea piesă cu Adelina Tahiri. Yeah.
Mulțumesc. Bravo. Mulțumim frumos, Adelina Tahiri. Voi cânta și noi vom cânta, vom continua să cântăm, să dansăm, să ne simțim bine, că doar 1 iunie a venit vara. A venit vara, este clar, și ne bucurăm de vremea frumoasă. Sperăm totuși, cum au anunțat meteorologii, să scăpăm de ploaie astăzi. Și sperăm. Cred că sunt toate șansele, deoarece cerul a devenit bine zis, sperăm să ne ocolesc ploile astăzi, având în vedere această zi minunată care a început la superlativ, la absolut, dacă vreți. Iar acum, da, la absolut. Avem o nouă domnișoară din clubul tău, fii artist, Alexa. Îi voi da microfonul Otiliei. Înțeleg că e Otilia, da? Otilia urmează. Hai, Otilia, te ascultăm și pe tine.
ne-am fi dorit și ne dorim de fapt cu toții acest lucru, să ajungem cu toții în rai, măcar cu un picioruș, așa cum ai spus tu. Atunci o să o rugăm pe Melissa să ne trimită cu un picior în rai, da? Melissa Matei, trimite-ne direct în rai, da? Cu un picioruș, hai! Aici, în fața primăriei municipiului Pitești, spectacol cu foarte mulți artiști locali, dar și cu nume sonore. Lidia Buble o să ne cânte la ora 12, dar o să-l invit acum alături de mine pe Tibi Hărăguș să ne povestească mai multe lucruri despre ce se întâmplă în această zi frumoasă de iunie, 1 iunie. Așadar, hai, te rog frumos microfonul să vorbim cu Tibi Hărăguș. Tibi, bună dimineața, bine ai venit la noi în emisiune. Bună dimineața! Ce facem astăzi? Înțeleg că o să urmeze un spectacol superb astăzi. Da, o să avem un spectacol organizat de către Primăria Municipiului Pitești prin Centrul Cultural Pitești. În continuarea noastră o să avem noi, după ce o să avem noi spectacolul, o să avem și alte surprize care nu o să le spunem acum, o să le spunem mai încolo. Dar asta e o surpriză. Unde e chitara ta, că vreau să te văd cu chitara? Eu nu sunt, încă nu mai sunt. Nu mai ești la modă sau cum? Nu mai sunt. Pentru că suntem copii, avem copilul în noi, păstrăm. În schimb o să își desfășoare activitatea copiii de la cercurile din cadrul Centrului Cultural.
de la cursul de chitară, cursul de canto popular, muzic, dans, dans de societate, dans sportiv, clasa de actorie. Deci avem un spectacol pentru toți copiii din orașul nostru. Cum a fost copilăria ta, Tibi? Foarte frumoasă. Frumoasă? Da. Să amintești și așa câteva momente, spui și nouă, telespectatorilor Absolut TV. Ce aș putea să spun? Ce te-a marcat cel mai mult în copilăria ta? Da. Tinerețea a fost într-un... Copilăria a fost într-un cadru natural, foarte, foarte... deosebit. Unde, copilăria unde ți-ai petrecut? Undeva în munți. În munți? Da. Oh. Fără zgomot de mașină, fără, aer curat. Fără telefon, fără televizor. Sigur, da. Și de pe vremea copilăriei ți-a rămas așa un cântec care ți-a plăcut cel mai mult și pe care îl cântai la vârsta aceea. Sigur, da. De poți să ne cânti n-aș câteva... N-aș putea, nu sunt pregătit, dar... Așa, câteva cuvinte, a capela, cum fi să spune. Născut în munții Apuseni. O să loc pe DJ Graphic să lase puțin fondul muzical ca să te ascultăm măcar o strofă sau două din cântecul acela care îl cântai în tinerețe, în copilărie. Păi, cântecul Iancului, parcă învățasem, nu de mult se mai purta și patriotismul, acum nu știu cât se mai poartă. Hai, spune și... câteva, rostește câteva versuri, te ascultăm. Strigă băriuț din Sibiu, măi, Cardealul nu-i pustit, că Ardealul nu-i pustit. Sus, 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 la mâne sus, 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 la munte sus, acolo și am cui dus, la vidra de sus. Nu mai țin. Bravo! Da, și cu trompeta puțin, așa că ne-e dor de trompeta. De... Sunt încălzit, vocea... Păi uite, acum s-a încălzit, că s-a încălzit atmosfera, s-a încălzit toată piața, e fervescență mare aici. Au venit poate și personajele că, de poveste. Poate mai târziu un pic să-mi... Te lăsăm să-ți reglezi vocea, da? Să bei cafeaua. Sigur că da. Mulțumim frumos, Tibi Hărăguș. Da, aștept toți copiii de ziua lor în piața primăriei să se simtă bine, să asculte muzică frumoasă. Avem surprize pentru ei. Vă așteptăm. Dar un mesaj așa pentru toți copiii. La mulți ani, să fiți fericiți și bucuroși. Mulțumim frumos, Tibi Hărăguș. Așteptăm spectacolul de la ora 10. Avem două fetițe acolo. Stai numai puțin. Avem două fetițe? Ia să vedem despre ce e vorba. Alexa. Bună dimineața, cum vă numiți? Ilinca. Antonia. Câte ani? 6. Și tu? 4. Sunteți surori? Da. Da? Am înțeles. Și ce vă doriți astăzi de 1 iunie? Fericiți. Să fiți fericiți și tu ce dorești? Să fiu fericit. Tu doriți să fiți fericiți și asta le doriți celor de acasă, nu? Și tuturor da. Oamenilor. Da. Și aveți astăzi un program, așa, vă duceți undeva? Nu. Nu, dar văd că v-ați îmbrăcat tare, drăguți. Aștept că vine primăvara astăzi? Da. Da? Ia, și ce v-ați dori voi să faceți astăzi, de ziua voastră? Că, uite, poate să e tatăl aici ne distrăm. Și unde vreți să vă distrați? Nu știu, vă duceți în parc, unde? La primărie, în la centru. La primărie, o așteptați pe Lidia? Cine e Lidia? Nu știi cine e, nu știi pe Lidia Buble? A, ba da. A, și știi vreo piesă de la Lidia Buble? Da. Ia, ne cânt și nouă un pic? Ia. Mă trezesc cu fiecare zi, un vis în real, fericit, că tu mi-ai zâmbit, tu mi-ai zâmbit. Și doar tu îmi dai aroci, doar tu mă faci să sufăr. Și doar tu ești orice-ar fi, zi de zi. Și vreau să spun că mi-a fost dor și le-am spus și fetelor, tremur că mă vrea fiindu-și. Da? Și altă piesă de la Lidia? Da. Care? Uite, Lidia, noi îți facem aici încălzire. Ia uite cine vine. Vai, nu cred. Păi eu îl am pe mine aici. Pe Michi, scuze. Vă rugăm? Hai și noi la ei. Hai să mergem. Hai și noi la ei. Să faceți cunoștință. Ia uitați pe cine avem noi aici. Din lumea copiilor. Hai. Le faceți și voi cu mâna, facem cu mâna. Păi ce, nu mă primești?
și pe mine aici? Ce, eu asta nu mă văd? Hai, hai, o poză, o poză, hai, o poză. Hai la camere, hai încolo. Hai să ne întoarcem. Acolo. Măi, Marian, de unde ne-ai adus aceste personaje minunate? Măi, uite că au venit aici, peste noi, în piața primăriei, că o să fie toată ziua prezenți. O să se simtă atmosfera aceasta de sărbătoare de 1 iunie cu personaje din desene animate, bineînțeles, cu foarte multe concursuri, premii, spectacole și așa mai departe. Ia uite cum vin copilași. Și copilașii care au început să vină număr cât mai mare, părinții sunt liberi, copiii la fel. Vă veți întâlni cu toți colegii noștri astăzi, în toate punctele importante din oraș, la Golești, aici, la primărie, peste tot, veți da de noi. Asta este. Da, cu cine ai tu? Cu cine ești lângă tine? Eu sunt aici alături de Mini. Ce faci, Mini? Ce le-ai pregătit copiilor pentru astăzi? Ce le-ai pregătit copiilor pentru astăzi? Hello Kitty! Deci, Mini ne-a pregătit baloane și vă așteaptă în centru să faceți poze! Deci programul este plin! Da, cine hai, vreau vino, să vino, facă vino. Fotografii? Vine, băi, haideți copilași aici, veniți și voi la desene animate, da? Uitați-vă aici la Hello Kitty! Hai! Nu merge pe singurică! Nu merge! Hai, vino, vino. Uite, vino aici! Cine știe o poezie de aici? Ia! Știe cineva o poezie? Hai, haideți. Sau un cântecel? Mic ne cântă cineva? Vino la copilaj cu microfonul. Știe cineva o poezie? Cine știe să ne spună și nouă o poezie sau un cântecel? E Alexia. Cine este Alexia? Alexia, ne spui și nouă o poezie sau un cântecel? Ne spui și nouă o poezie? Nu ne spune, s-a rușinat. Nici la mine nu vrei să fii? Nu vrea. Da, așa. Foarte mulți copilași au nepădit, au venit. Păi tot aici. Spuneai că poate nu s-au trezit. Iată că s-au trezit și sunt plini de energie. Da, plini de energie, că doar e mini-vacanță. Mulți sunt așa mai... Păi dacă s-au întâlnit timiz cu personajele din desene... Sunt micuți, da. Da, personaje din poveste, personaje din desene animate. Marian, tu îți mai amintești multe... care era personajul tău preferat în copilărie? Popei Marinaru. Și mâncai spanac? Da, și acum mănânc spanac. Și acum bănuiesc că mănânci, nu? Cum? Mănânci și acum spanac? Da, mănânc tot timpul ce trebuie mâncat. Toată lumea mănâncă spanac sau mare în parte. Miki, tu ți-amintești? Cum? Cine era personajul tău preferat din desen? Mă uitam la Scooby-Doo și la Tom și Jerry. Miki, nu vezi că e prea mult vine soare și o țestoasă la noi. Nimic. Soarele de dimineață, ba da. Da, hai să o ascultăm pe Miki cu soarele de dimineață. Ia uite Tom. Ia uite, a venit și Tom, uite mai cine vin. A mai venit. Țestoasele ninja. Cu fața la cameră, țestoasele ninja. Ia uitați aici. Și Tom. Hai să personajul vedem meu Tom. Preferat din desene animate, Tom. Hai să dansăm puțin, o să rog pe DJ Graphic, o să rog pe DJ Graphic să pregătească o piesă ritmată, să invităm toate personajele să dansăm aici pe final de emisiune. Ok, da? Deci toate personajele sunt rugate împreună cu copiii să danseze aici în fața primăriei ultimele minute din această emisiune, după care o să predăm legătura colegilor. Haideți, haideți cu toții! Haideți în față și... Assim você me manda, ai se eu te pego, ai, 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 se eu te pego, delícia, delícia, ai, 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 você me manda, ai se eu te pego, ai.
você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, eita. Você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego, hein? Que delícia, hein? Ai, se eu te pego. Eu já lavei o meu carro, dedo leite. Com uma. Hai Mini, hai, hai aici. Hai, hai, hai. Hai de. Mulțumim frumos, domnilor, domnișoarelor, domnilor, personajelor din desene animate. Copiii vor rămâne în continuare aici pentru că va fi un super spectacol pe care Absolut TV îl va transmite în direct. Am avut parte așadar de o ediție specială la prima oră. Și nu uităm să mergem la Golești, la Copacul Dorințelor, Tiroliană. Avea dresură de câini. Ce cum ai avea? Plimbar cu poneiul, cu caleașca. Demonstrația ale jandarmilor și foarte multe evenimente și la Muzeul Golești, dar și în piața primăriei municipiului Pitești, manifestări dedicate zilei internaționale a copilului. Mulțumim frumos, rămâneți alături de Absolut TV. La mulți ani, copii! La mulți ani! Rămâneți alături de noi, transmitem în direct spectacol de la 10. O zi frumoasă tuturor! La revedere! Pa!